Bucătărie, cantină și bloc sanitar în stil european, de asemenea condiții vor beneficia elevii care învață la gimnaziul din Gribova-Drochia. Toate sunt renovate cu sprijinul guvernului american, care a alocat $160.000. La deschiderea cantinei a fost prezent William Moser, ambasadorul Statelor Unite ale Americii. Cantina gimnaziului, aflată în stare avariată, acum arată ca nouă, cu gresie și faianță pe pereți și podele, lavoare și tehnică modernă la prepararea bucatelor, iar când vor fi scoase mesele din cantină, încăperea se va transforma în sală de festivități. Elevii spun că până mai ieri nici nu visau la asemenea condiții. Avem condiții mai bune și nu vom fi nevoiți ca pe timp de ploaie, pe timp geros, să ieșim afară. Că avem condiții mai bune, cantină și un bloc sanitar. Înainte lucram avem condiții mai grele, dar acum ne-a creat condiții mai bune. Avem ventilație, aragaz nou, lavoară, apă caldă avem, apă rece. Odată cu realizarea acestui proiect ne vom permite ca să alimentăm și toți copiii gimnaziului, deci clasele 1-a, 9-a, avem 180 de copii care toți vor beneficia de hrană. Banii pentru reparația cantinei, bucătăriei și a blocului sanitar vin în urma unui proiect implementat de programul umanitar al Forțelor Armate ale SUA. Reparația cantinei, a bucătăriei și a blocului sanitar a fost posibilă datorită sprijinului Guvernului Statelor Unite ale Americii. Noi am contribuit la îmbunătățirea condițiilor de studii ale copiilor. Costul proiectului este de $160.000 americani.